Salut și bine ai venit pe canalul meu de YouTube, Fă cu mânuța ta! Salut! Astăzi avem o mică problemă. Peugeot 206 cu o delaminare la oglinda retrovizoare de interior. Am o oglindă nouă. Aceasta este oglinda nouă și o să vă arăt cum se scoate cea veche și se montează cea nouă. Se apucă ușor de suport și se trage ușurel în sus. Acesta este suportul care este lipit pe parbriz, iar aceasta este șina pe care culisează oglinda. Ok? O împingem pe cea nouă în locul celei vechi. Și asta a fost tot. Super ușor, super simplu. Cum schimbăm oglinda la un Peugeot 206. Mulțumesc că m-ai urmărit, iar dacă vrei să vezi și alte filmulețe de la noi, nu uita să dai subscribe. Până data viitoare, să auzim numai de bine!